Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Noi, ca și de obicei, facem niște episoade cam noi. Stai să vedem ce avem aici. Stai că asta nu mi trebuie deocamdată. Această mapă este de survival. Și vrem să începem. Lăsați astea cam interesant, am vrut să plictisesc. Eu le-am citit înainte ca să nu astea și să începem. Bun. Sper că acum să nu se miște în reluare sau chestiile astea, pentru că cu câte FPS-uri am, e chiar foarte ok, funcționează, merge ca de obicei. Că am văzut că funcționează. Aici e logică să luăm totul în. După asta avem niște sapling-uri foarte faină să fie seria. Am văzut că au făcut și alți YouTuber, nu știu ce mă arată skin, dar da? Nu mai e în chef acum asta de astea și nu știu ce mă arată destul, dar e ok. Trebuie să spargem și astea. Păi de ce să rămână asta așa? Și aici vreau să facem niște... Să spargem și pe astea și pe astea. Spargem și facem mai realist. Dacă scoatem texture pe con, nu cred că o să arate mai șmecher, deci îl scot și trebuie să amestecăm. O să avem chiar foarte mult de lucru pe seria asta și o să continue și o să facem tot felul de nebunii. Deci stai să vedem. Ok. Le băgăm. Facem așa, facem un stack. Facem 8 bit. Un crafting. Primul rând, facem uneltele de care o să avem nevoie. Trebuie și o sabie pentru că nu. Că ne facem și uneltele. Dacă n-altul nu facem chiar așa mă ajung. Probabil că mă ajung să merg. Foarte tare și cam sper să vă placă acest episod. Îmi cer scuze că n-am mai postat, dar am avut multe, mi s-a întâmplat chiar foarte multe întâmplări și n-am mai apucat, să zic, să filmez. O mai duc pe păun. Mă duc după bucată de lemn sau de... Am avut lemnul la mine, dar...
Așa, merge tot acum. Avem un Ender Pearl. Avem iarăși de citit. Dar nu mă puteți să scrie în engleză. Și poate că mulți dintre voi nu știți engleză. Deci, da. Și să mergem. Pun asta neapărat. Punem așa. Transformăm. Stai că mai trebuie să fac și la 4. Dacă mă duc să iau resursele. Așa. Toate astea. Mă gândesc oare cum du-te aici de aici. Cum mergi? Asta păm aici ca să nu vină pe noi. Și luăm pământul, luăm piatra, luăm toate chestiile astea. Dacă nu vă place textura, îmi cer scuze că ziceți că e primul episod, sunt al doilea care e veche. Nu e veche, fraților, așa cum vreți să fie, doar nu fi cu nu știu ce fel de pastiși, dar texturile nu merge prin marker. Deci dacă pun fără asta arată mai nașpa ca nu știu ce. Deci de-aia am pus textura asta ca să nu de perfect, nu să stârnă copul, dar noi tot spargem. Spargem cu mână. Nu știu ce, dar spargem cu mână pentru a mea. Așa trebuie dacă nu se sparge. Ne luăm toate astea că o să avem nevoie. Pam și nu primesc un bandicam, doar am filmat atunci video informativ, dacă v-ați dat. Nu era atunci l-am filmat, că chiar am vrut să văd cum funcționează, dacă merge în live-uit sau dacă nu, și chiar aș fi vrut să văd. În episodul ăsta nu cred că o să facem prea multe. O să facem doar niște prostii de astea. O să văd cum să fac un piston și niște chestii de astea. Chiar o să mă uit, pentru că chiar m-am prea uitat. În sfârșit ne luăm și noi niște cobblestone, cam o să luăm pe tot, pentru că chiar trebuie și la noi. O mai am, nu știu că trebuie să mă duc repede. Hai. Duc repede să fac pat, că dacă nu o să vină mobi și apoi așa. Repede. Așa. Spunem că nu avem 2, 3, repede. Ia lemnul mai repede. Și hai să facem repede în 4. Așa se făcea.
frate. În sfârșit. Haide, nu apucam, vedem la... Perfect. Perfect. Chiar foarte perfect. Tot s-a spawnat. Uită-te, frate. Deci Panji nu mă omoară. Păi, ce mă dacă mă... Da, acum bine că a dispărut. Și era fel și itemele. E chiar ok. Nu zic că fac. Pentru că mi-am luat ceva și nu. Oricum nu este resursa infinită, deci nu văd probleme. Ne facem, uitați, sabie de stone. Să pun niște dări la copaci. Și sper chiar să nu se vadă lăguit, pentru că când am filmat, nu știu ce am filmat, Skyblock probabil, mi s-a mișcat chiar foarte lăguit. Acum merge cu 60 de FPS-uri. Stai că ne facem noi să fie exact așa. Copacele e mare, la fel și asta. Vedeți că avem tot. Cum ne ducem, eu acum trebuie să mă duc să iau toate astea. Călul, ironul, pentru cobblestone-ul. Chiar sper să vă placă episodul acesta, sper să fie pe plac, să meargă bine și tot acum. Acum nu știu ce să zic de mișcare, pentru că nu merge foarte bine. Am observat că mi se mișcă la lui și nu știu să fac asta, deci dacă adică nu dacă știi să înseamnă că o să rezolv eu asta și sper să dați like acest episod, pentru că eu chiar mă străduiesc să filmez și chestia astea. Poate că o să filmez cu Bandicam dacă nu mi se video ales acesta, dar chiar sper să-mi lasă, că nu mai încep să filmez după ce să șterg mapa asta cu spun la loc și chestii de astea. Da. Și cam atât pentru primul episod. Nu am făcut prea multe. Am făcut doar chestiile de bază. Sper că v-a plăcut acest episod. Dați like, share, subscribe. Pa, pa!